Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi facem o nouă citire interactivă. Ce gândește, ce simte, ce intenții are persoana care te interesează vis-a-vis de tine. Și vom avea două grupuri. Extragem acum câte o carte din acest oracol pentru cele două grupuri. Pentru grupul 1 avem Yin și Yang. Iar pentru grupul 2 îl avem pe Arhanghelul Gabriel. Și vă rog să alegeți, ca de obicei, cel puțin o variantă cu ajutorul intuiției voastre. Este o citire generală, vă rog, luați de aici doar ceea ce se potrivește. Este o citire fără timp, e relevant momentul în care ascultați acest mesaj. Vă invit, ca de obicei, pe site-ul www.taroterapia.ro pentru cărți de tarot, oracole, cursuri de tarot, articole despre tarot și diverse oracole. Și începem acum cu grupul 1. Grupul 1, cei dintre voi care au ales această carte oracol. Și o luăm ca punct de plecare. Haideți să vedem din tarot ce gândește, ce simte, ce intenție are cu tine persoana care te interesează. Și iată, foarte interesant că apare această carte a lucrurilor împlinite. Foarte interesant că vorbim despre cineva care se gândește la ceva serios cu tine, ascultătorule. Aici avem o familie în care lucrurile sunt armonioase. Vorbim despre o familie în care domnește pacea, bucuria. Vorbim despre o relație asumată, serioasă, solidă. Asta ar avea în minte această persoană acum, vis-a-vis de tine. Haideți să vedem ce indicii mai obținem. Foarte interesant acest rege de săbii, care parcă stă să aștepte ceva. Așteaptă ceva, dar în același timp se teme că s-ar putea să nu primească. Cineva care parcă trebuie să se resemneze. De ce ar trebui să se resemneze această persoană despre care vorbim? Și de ce un rege de săbii stă așa cu falca în pumn? Oare ce se întâmplă aici? Oare așteptările acestei persoane sunt cumva cam mari? Sau fanteziile sale foarte colorate, foarte bogate, dar mai degrabă stă și așteaptă? Sau nici măcar nu se mai așteaptă să primească prea tare? Adică e ca și cum persoana asta ar avea două planuri principale în momentul ăsta. Un plan în care își permite să-și imagineze niște lucruri frumoase cu tine și celălalt în care pare că nu acționează în direcția lor. Persoana asta care stă așa pe gânduri, privește cumva pierdut în depărtare, s-ar putea să fie cineva care încă nu a făcut curățenie, n-a pus la punct ceva legat de trecutul său. E ca și cum nu s-a desprins încă de anumite aspecte. Poate că încă n-a renunțat la o relație, poate că încă așteaptă să se întoarcă cineva din trecut, dar nu mai speră cine știe ce. Sau poate că s-a despărțit de cineva și a rămas așa cu un soi de apatie. Adică tristețea sa încet, încet s-a transformat în apatie. Sau pur și simplu poate că persoana asta se întreabă neștiind prea multe despre tine, ascultătorule. Se poate întâmpla ceva? Există vreo posibilitate între noi doi?
sau toată chestia asta e doar în mintea mea. Toată chestia asta să fie doar ceva creat de mine în capul meu. Există și această variantă și haideți să explorăm în continuare. O să ajung și la această carte, Oracol, pe care voi ați ales-o pentru citire. Bun, și iată apare această regină foarte pragmatică, regina de monede. Ea nu e doar o regină pragmatică, ea este o femeie împlinită din toate punctele de vedere. Și în tarot, această regină de monede reprezintă, de fapt, acel model al soției ideale. Deci, încă un indiciu că această persoană te vede ca fiind o parteneră potrivită sau un partener potrivit, că există multă admirație în această persoană vis-a-vis de calitățile tale, că știe că ar putea să construiască o relație nu doar cu bucurie și cu împliniri, dar în primul rând o relație sănătoasă, de ca și cum această persoană te consideră un soi de partener sau parteneră așa cum a visat, așa cum și-a închipuit la un moment dat, eu știu, copil fiind sau adolescent fiind, așa cum și-a închipuit că va fi persoana care îi stă alături. Mai e ceva interesant aici. Pare să fie genul de persoană care a visat mereu să aibă o familie, a visat tot timpul să fie într-un mediu bun, hrănitor, sănătos, dar nu i-a ieșit până acum. Mai ales pentru persoanele care au avut o serie de relații eșuate în trecutul lor, persoane care au divorțat, eu știu, o dată, de 2 ori, persoane care au tot încercat și totuși nu s-au așezat. Și spuneam că își dorește ceva plin cu tine, ascultătorule, și în același timp există ceva ce parcă ar ține pe loc această persoană. Și spuneam un soi de apatie, poate un soi de scepticism, poate gândul ăsta pe undeva că nu merită, dacă nu i s-a întâmplat până acum, atunci poate că nu merită și că primește pe măsura a ceea ce merită. Și povesteam mai devreme, spuneam mai devreme, că voi reveni asupra acestei cărți Oracol pe care ați ales-o, Yin și Yang, adică o îmbinare foarte frumoasă între anumite aspecte ale personalităților voastre, adică o zonă de lumină și o zonă de umbră, o zonă de feminin și o zonă de masculin, ceva ce se întâlnește într-un spațiu și e ca și cum voi doi împreună reușiți să creați foarte multă armonie. E ca și cum unul în celălalt încurajați niște aspecte de creștere, de dezvoltare. Această carte arată integrarea. E ca și cum fiecare dintre voi în această relație are de învățat niște aspecte esențiale de la celălalt pentru a putea ajunge într-un spațiu integrat, fiecare dintre voi. Deci pare să fie o întâlnire importantă, pare să fie genul ăla de conexiune care are capacitatea de a vă transforma. Vorbim aici despre 2 persoane care s-au întâlnit și pot să își dezvolte potențialul din această conexiune. Dar atenție că a dezvolta potențialul se poate întâmpla pornind de la o bază
caldă, hrănitoare, la fel de bine cum se poate întâmpla pe fondul unor conflicte, pe fondul unor neînțelegeri. Prima variantă, caldă, suportivă, afectuoasă, e varianta mai sănătoasă, cealaltă variantă este cea care vă împinge, practic, să vă atingeți potențialul, dar vă poate chinui. Și întrebarea este, câți dintre voi se simt în această conexiune susținuți, da, cu dragoste, cu atenție, și câți dintre voi se simt provocați, puși la încercare, testați în permanență. Haideți să vedem în continuare ce apare aici. Foarte interesant că, iată, a apărut și imaginea acestui cuplu și apare de asemenea acest cavaler de monede. Cavaler de monede care este dedicat, care este loial, o persoană care atunci când se implică în ceva, se implică cu totul. Vorbim despre cineva care nu se mișcă prea repede, însă e ca și cum n-are de ce să se grăbească. Așadar, iată, ambele cărți arată pe cineva care mai degrabă o ia în ritmul său. Și mai vorbim de asemenea despre cineva care își dorește să sărbătorească ceva cu tine. Asta se poate lega de ziua de naștere a unuia dintre voi doi, dacă e undeva în apropiere, sau dacă nu vorbim despre o zi de naștere, putem vorbi despre a merge împreună la un eveniment. Și asta s-ar putea să fie în legătură cu intențiile acestei persoane. Lucruri de sărbătorit, ăsta e mesajul cărților. Pace și aspecte de bucurie în viața personală. Acest 4 de bâte, împreună cu acest 10 de monede, arată potențialul unei relații serioase, așa cum am zis și la început. Deci pare că vorbim despre cineva care evaluează, cântărește cum ar putea să meargă lucrurile între voi doi, pentru că, îți spuneam, tu reprezinți, iată, acel arhetip al partenerului potrivit. Ai tot ceea ce trebuie pentru ca această persoană să aibă o viață împlinită lângă tine. Cam asta este ceea ce consideră această persoană în legătură cu tine. În anumite cazuri, ceea ce observ aici este că exprimarea sentimentelor totuși e precară. Vorbim despre cineva mai tăcut, mai introvert, mai reținut. Vorbim despre o persoană care nu se aruncă în declarații focoase. Cred că e genul de persoană care preferă să-ți arate mai degrabă prin faptele sale. Cred că acestei persoane nu îi place să îți scrie versuri, să îți cânte cine știe ce. Da, cred că e genul ăla de persoană care preferă să îți demonstreze niște lucruri prin acțiunile sale. Și vă rog să-mi spuneți cum rezonează până acum. Haideți să vedem ce a apărut. Avem pe cineva dintr-un semn de pământ. Avem pe cineva așadar din Taur, din Fecioară sau din Capricorn. Avem de asemenea pe cineva dintr-un semn de foc, Berbec sau Leu sau Săgetător. Avem o interacțiune posibilă între un semn de foc și un semn de aer. Avem de asemenea o interacțiune posibilă între un semn de apă și un semn de pământ. Haideți să vedem mai departe.
interesant, au apărut 2 de 5 și acest 8 de monede care arată tocmai ideea asta de echipă, de muncă împreună. Însă acești 2 de 5 aduc în prim plan ideea de schimbare sau ideea de provocare foarte mare. Și vorbim despre cineva care, iată, încă își plânge niște pierderi. E ca și cum persoana asta a ieșit dintr-un anumit capitol din viața sa fără să-și dorească acea ieșire. Sau, în plan rațional, și-a spus că este un pas bun să renunțe la ceva sau la cineva din trecutul său, însă, în același timp, în plan emoțional, lucrurile nu sunt rezolvate. Și atunci doare. Există durere în energia acestei persoane. Și odată cu această durere, ideea asta că el sau ea a rămas pe din afară. Ideea asta că nu are ajutoare la îndemână. Iată, ajutorul ar fi prezent, dar e cumva nevăzut. Și atunci persoana asta se concentrează foarte mult pe ceea ce nu are. Există o dezamăgire profundă în energia acestei persoane. Poate fi legată, spuneam, de cineva din trecut, dar atenție, se poate ca anumite lucruri din interacțiunea voastră prezentă să îi aducă aminte de niște supărări din trecut. Adică cineva care n-a iertat complet ceva ce i-a pricinuit durere. Sau cineva care, fără să vrea, proiectează trecutul pe prezent și e ca și cum tinde să trăiască o continuă dramă pentru că nu vede foarte bine care este acea linie care separă ceea ce a fost de ceea ce este. Cu acest 8 de monede avem un nou indiciu că totuși persoana asta vrea să lucreze împreună cu tine, ascultătorule, la a îmbunătăți lucrurile dintre voi doi. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsește aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales această carte oracol, Arhanghelul Gabriel, dar și cea de-a 5-a chakră. Și mă întreb, oare ce nu este spus între tine și această persoană despre care întrebi? Sau ce stă pe limba ta, ascultătorule? Ce stă să iasă de acolo? Sau ce ar vrea să-ți spună neapărat această persoană și nu a reușit să rostească deocamdată? Haideți să vedem. Explorăm împreună gânduri, sentimente, intenții. Și iată, s-au grăbit aceste cărți. Acest cavaler cu acest 4 de cupe și cu acest 8 de bâte, care arată mișcarea rapidă, 8 de bâte, ceva ce conectează două persoane aflate la distanță, sau 8 de bâte, niște vești care vin repede, repede. Sau poate că începeți să primiți deja și aveți o conversație în desfășurare. Dar iată și arcana turnului. Aici avem o relație cumva explozivă, dar e interesant că avem și această combinație între foc și apă. Focul și apa incompatibile, dar foarte curioase.
una în legătură cu cealaltă. Foarte, foarte curioase și simt aici foarte multă curiozitate din partea ta, ascultătorule, din partea acestei persoane vis-a-vis de tine. E de asemenea interesant că avem aici un cavaler de cupe care nu se mișcă prea încet. De obicei, cavalerul de cupe are un ritm ceva mai încet. Aici se grăbește și iată, se grăbește cu această cupă care aproape că dă pe din afară. Se grăbește să-ți spună ceva pe un ton cald. Cineva care vine cu o atitudine seducătoare. Posibil cineva care tot flirtează cu tine, ascultătorule. Cineva care poate să-ți vorbească despre sentimentele sale și ți-ar spune: m-ai dat pe spate, mă impresionezi, wow, cum reușești să faci toate lucrurile astea, wow, mă gândesc la tine tot timpul. Dar există o nemulțumire aici și mă întreb din partea cui vine această nemulțumire. Ce-i cu acest 4 de cupe sau cine nu vede prea bine ce îi se oferă? Cineva care pierde ocazii sau cineva care este atât de absorbit în ceea ce face, fie că studiază, fie că muncește, fie că, eu știu, are niște probleme cu care se confruntă în momentul ăsta, mai ales că avem și un turn, da? Și ca și cum cineva aici nu reușește să vadă foarte bine tot ceea ce îi se dă. Și deci ratează niște șanse sau a ratat niște șanse. Sau, iată, cineva care pornește și pornește în grabă, după care se oprește și nu prea mai înțelegi nimic despre persoana asta. Păi de ce a pornit și de ce s-a oprit? Care a fost motivul pentru care a plecat așa în viteză? Care este motivul pentru care stă pe gânduri sau nu zice nimic, e liniște sau are o problemă? Văd că e cineva frământat de ceva, dar nu zice, da? Nu pune acolo degetul pe rădăcina problemei. Aici putem avea o persoană schimbătoare, adică putem avea pe cineva care, eu știu, o zi, două, trei, se comportă cu tine, ascultătorule, într-un mod extrem de intim, da? Cineva foarte apropiat și prezent și dedicat, după care e ca și cum dispare, dar poate să dispară fizic, concret din viața ta, la fel de bine cum poate să dispară din punct de vedere emoțional și devine rece și devine preocupat de ale sale. Cineva autoinvestit, da? Cineva care își retrage cumva investiția afectivă de la tine și mută totul în sine însuși sau în sine însăși. Dar apoi chestia asta se repetă și pare că iarăși se activează și iarăși vine către tine, după care iarăși se așează sub acest copac și privește așa cu un soi de disperare către cupele astea. Da? Cupele astea care sunt goale, fără să vadă, iată, în spatele copacului, fără să vadă ceea ce îi se dă. E ca și cum există niște daruri sau poate sunt niște abilități, talente pe care persoana asta nu le folosește. Pentru că pur și simplu le ignoră sau poate că nu are încredere suficientă astfel încât să le utilizeze. După care, iată, se ridică probabil de aici, de sub acest copac și apar aceste 8 bâte care arată viteză, care arată lucruri în desfășurare. 8 de bâte vorbește și despre o serie de mesaje, telefoane, multă comunicare, lucruri care sunt schimbate între două persoane care nu sunt în același loc. 8-ul ăsta de bâte arată pe cineva care nu mai are răbdare. Deci aici avem o persoană nerăbdătoare. Este o persoană care trebuie să facă repede. Dar spuneam că sunt încă niște aspecte nemărturisite. Există niște lucruri despre care voi încă nu ați vorbit. Pentru o parte dintre voi, cred că acest nevorbit încă are legătură cu faza în care sunteți. Poate că nu
cunoașteți această persoană de prea multă vreme. Poate că această persoană se simte foarte, foarte atrasă de voi, dar nu știe cât să scoată la suprafață, nu știe cât să pună pe masă, da? Cât să arate astfel încât să nu riște ca tu, ascultătorule, să faci pași înapoi. Și, din nou, după acest 8 de bâte, vine un 7 de bâte, adică cineva care își păstrează poziția. Cineva care luptă să rămână acolo pe locul său și să nu fie dat la o parte. Iar asta din nou poate să sune a retragere din partea acestei persoane. Da? Deci voi ați putea privi chestia asta tot ca pe o retragere sau ca pe o respingere. De ce vii către mine cu viteză? De ce vii către mine cu pasiune? De ce mă copleșești cu mesajele tale? Și apoi începi să te încăpățânezi, începi să ții de ale tale, eu știu, de programul tău, de convingerile tale. Sau nu mai recunoști ceea ce mi-ai spus acum 2 săptămâni, când erai topit în fața mea. Deci cam așa ar putea să arate discursul vostru interior. Chiar vă rog să-mi spuneți cum rezonează. Da? E interesant că această arcană a turnului, da, vine cu acest mesaj al transformării, dar această transformare poate să fie legată și de dinamica relației voastre, care pare să se modifice în continuu. E ca și cum încă nu v-ați așezat în această conexiune și încă nici nu știți să o definiți prea bine, pentru că lucrurile sunt rulate în viteză și deci nu știți ce atribute să alocați poveștii voastre. Rezonează oare cu voi? Această transformare poate indica de asemenea o schimbare semnificativă în felul în care merg lucrurile. Adică această conexiune se tot transformă până într-un punct în care totul este pus la pământ și trebuie regândit. Trebuie reconstruit, însă de la zero. Turnul ăsta are legătură de asemenea cu acele persoane care sunt foarte închise în mintea lor. Da? Deci turnul ăsta poate să fie o metaforă pentru cineva care stă și gândește excesiv fără să împărtășească cu cineva gândurile sale. E ca și cum această persoană s-a închis undeva la mansardă și nu vrea să spună nimănui că este acolo. În general, un astfel de turn în legătură cu gândirea cuiva poate apărea dacă acea persoană a fost rănită sau chiar traumatizată într-un moment al vieții sale sau poate chiar în mod repetat. Și atunci e ca și cum putem vorbi despre o persoană care insistă să-și rezolve problemele de una singură, să nu ceară ajutor, dar care tinde să se izoleze și să te izoleze și pe tine, ascultătorule. După care vine și face pași către tine, dar apoi se întoarce în turnul său pentru că doar acolo se simte în siguranță. Deci aici am putea vorbi despre un partener care nu a procesat încă rănile sale sufletești. Putem vorbi despre cineva care folosește mintea și rațiunea sa într-un mod exacerbat pentru a nu fi în contact cu ceea ce doare cu adevărat în interiorul său. Aici putem vorbi despre cineva care cumva caută salvare, dar o caută într-un mod magic. Adică cineva care se așteaptă să intervină cine știe ce baghetă miraculoasă în viața sa. Sau cineva care poate că se așteaptă ca ceilalți să-l înțeleagă fără ca el să comunice prea mult despre ceea ce simte în profunzime sau despre ceea ce intenționează în profunzime. Și puteți să vedeți această persoană ca pe o persoană orgolioasă sau extrem de ambițioasă sau cineva care e mai degrabă reținut, rezervat. Adică eu cred că voi intuiți mistuirea acestei persoane, pentru că mistuirea este indicată de asemenea de această arcană turnului.
Însă această mistuire nu este dezvăluită cu totul. Și această persoană are nevoie de timp. Persoana asta are nevoie să capete încet încredere mai multă în tine, ascultătorule, ca să poată să se prezinte așa cum este. Deci, pe de-o parte, există o nerăbdare care vine din zona asta de atracție pe care o are față de tine și parcă nici nu poate să-i facă față, pur și simplu, dar de cealaltă parte, când își aduce aminte de durerile sale sau de trecutul său, se închide. Da? Și pare că tot alternați aici, într-o astfel de dinamică și totuși vorbim despre a comunica până la urmă. Turnul ăsta spuneam că poate să dea la o parte niște structuri care nu mai funcționează, care nu mai pot sta în picioare. Și atunci, în locul turnului care va cădea, se poate ridica altceva. Aș spune că la un moment dat, în această conexiune, ar putea să apară ceva absolut surprinzător. Ar putea să vină un soi de element șocant. Ați putea afla ceva la care nu v-ați aștepta sau puteți vedea un comportament din partea acestei persoane care nu e chiar obișnuit. E ceva ieșit din comun aici, sau urmează, e posibil să urmeze ceva ieșit din comun în această conexiune, însă aș zice că pentru mulți dintre voi aceste aspecte ar putea să aducă exact acea transformare de care aveți nevoie în conexiunea asta. Au apărut până acum cineva din Pești sau Rac sau Scorpion, cineva din Berbec, cineva din Gemeni sau cineva din Balanță. De asemenea, avem aici semne de foc care ar putea interacționa cu alte semne de foc sau semne de foc care interacționează cu semne de apă. Spuneam că există această curiozitate în fiecare dintre voi doi în conexiunea asta. Haideți să vedem ce apare mai departe. Foarte interesant cu acest 6 de cupe. Acest 6 de cupe care arată două persoane care în plan emoțional sunt foarte apropiate. Și această regină de cupe care e o figură vindecătoare. Avem aici o influență a unei persoane înțelepte. Avem ceva ce vine ca ajutor în vindecare și poate să fie vindecarea ta, ascultătorule, poate să fie vindecarea acestei persoane, poate să fie îmbunătățirea unor aspecte din relația voastră. Sunt de asemenea niște lucruri legate de niște copii aici sau poate că aspecte din copilăria voastră, a fiecăruia dintre voi doi, sunt puse în joc în această conexiune. Ce mi se pare relevant este că vine de partea voastră, după această transformare anunțată de turn, ceva ce ajută enorm ca lucrurile să se așeze în poziție corectă de data asta, într-o poziție care este favorabilă și ție și acestei persoane. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Hai pe www.taroterapia.ro, descoperă cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia. Obiectivul acestui curs de tarot este ca tu să înveți în mod intuitiv, rapid și practic cum să interpretezi tarotul pentru tine și pentru alte persoane, folosind orice pachet de cărți de tarot. La finalul acestui curs vei ști cum să folosești tarotul într-un mod practic, vei căpăta o perspectivă nouă, utilă pentru a interpreta cărțile de tarot în orice arie care te interesează: dragoste, relaționare, profesie, bani, dezvoltare, creștere personală, decizii de zi cu zi și așa mai departe.
Vei ști ce indicii rapide să cauți în cărțile de tarot pentru orice întrebare pe care o ai. Vei cunoaște nu doar semnificația tuturor cărților de tarot, dar vei ști să obții rapid mesaje esențiale din combinațiile dintre arcane. Vei avea o conexiune mai bună cu intuiția ta și un mod inedit de a observa lucrurile nevăzute. Vei avea la îndemână, oricând și oriunde, materialul complet pentru a repeta ceea ce ai învățat. Accesul tău la curs este nelimitat. Vei putea intra oricând în contact cu taroterapia pentru orice întrebare legată de acest curs sau de practica ta. Hai acum în comunitatea noastră pasionată de tarot și pregătește-te pentru o aventură fascinantă în universul arcanelor.